pot să fiu un super prieten? De Lisa Grant și Rochelle Lentini. Îmi place să mă joc cu prietenii mei la grădiniță. Să ai prieteni e minunat. Acum am mulți prieteni. Au fost zile însă când nu era așa. Până nu de mult, când doream să mă joc cu jucăriile altor copii, în loc să le cer voie, le smulgeam din mâna lor. Și uneori simțeam nevoia să folosesc cuvinte urâte, să împing și să lovesc, ceea ce pe colegii mei îi supăra. Când mi-am dat seama că așa nu voi avea niciodată un prieten, m-am hotărât să mă schimb. Acum, dacă vreau să mă joc cu cineva sau cu o jucărie, spun: pot să mă joc cu tine? Îmi dai și mie jucăria, te rog? Nu mai iau jucăria, ci aștept ca celălalt să mi-o dea. E așa bine să ai prieteni! Pot încerca să fiu un super prieten. Cum poți să fii și tu un super prieten? Super prietenii vorbesc frumos, au mâini și picioare gentile, privesc, ascultă, își așteaptă rândul. Să-ți aștepți rândul poate fi distractiv. Eu și prietenii mei am învățat cum să ne jucăm cu jucăriile care ne plac. Dacă nu avem suficiente jucării, ne jucăm pe rând și întotdeauna cer voie dacă intru în jocul altor copii. După ce am cerut voie, aștept, dar niciodată nu am așteptat mult. Mie și prietenilor mei ne place să ne jucăm împreună. Uneori însă, când ne jucam, mă supăram, fiindcă îmi doream ca ei să se joace după regulile mele. Dar apoi mi-am dat seama că fiecare se poate juca așa cum dorește și toți ne putem juca frumos împreună. Vă spuneam că uneori obișnuiam să vorbesc urât, să împing și să lovesc. Poate vi se mai întâmplă și vouă asta. Vreți să știți cum am reușit să mă schimb? Tot ce fac când sunt nervos e să mă opresc, respir adânc de 2 ori, apoi îmi zic: sunt liniștit. Îmi place să mă joc cu prietenii la grădiniță și acasă, dar uneori se mai întâmplă să fiu nervos sau supărat. Atunci, ca să nu rănesc pe nimeni, înainte de a face ceva, mă opresc și gândesc. Ca un super prieten ce sunt, mă opresc, respir adânc și încerc să mă liniștesc. Iar dacă nu reușesc, cer ajutorul unui adult și astfel reușesc să fiu un super prieten. Nu uitați, super prietenii vorbesc frumos, au mâini și picioare gentile, privesc, ascultă, își așteaptă rândul și sunt mereu liniștiți. Toată lumea e fericită când sunt un super prieten.